șeful meu e Iuliană, dar de dus anul moilo, dar de dus anul moilo, aici de lutelor, pe dus anul șeful, cu $100, pentru Iulian, Tarangico, din partea bunicului, că l-a luat Salmanov, $100 pentru nevasta lui, pentru Mirca, și pentru Iulian, pentru gustul lui, omul cu cea mai sinceră inimă. Aici ne lasă-mi, Doamne, vederea, lasă-mi eu văd familia mea, mai este una prințesa, să ne trăiască contesa. Măi, Doamne, să căzleamă pentru ea, să câți pentru fata mea, dar niciodată n-am uitat cine bine m-a educat, mama mea cu basma pe cap. Când e mama de bătrână, din Germania frumos cald, basul era frumos, nu mai încet la mea. Când e mama de bătrână, tot mama ți-o vorbă bună. Făi, mamă, vreau să spun și eu ceva, vreau să spun și eu ceva. M-am săturat de lumea asta, vorbește de casa mea, făi, mamă. Pentru Leo de la Cuverit, vocea care răcorește pământul și mă fratele Mocogico, care îi spun să rămână la copiii lui. Vă dați până în ele! Ca să știe, la noi este frăție, la noi este frăție, ăla-i Rocky Hamude, încă $1000 de la Gico. Ăla-i Rocky Hamude,